Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi lăsăm telefoanele puțin deoparte și ne orientăm către boxe. Și am ales un producător și anume Creativ, pentru că mi s-a părut mie puțin interesant în ideea în care ei sunt pe piață de foarte multă vreme. Și dacă mai țineți minte, mulți dintre voi care sunteți mai în vârstă aveți idee de Sound Blaster, Creative Sound Blaster, una dintre cele mai bune plăci audio care exista atunci la vremea aceea pentru calculatoare. Mergem mai departe și uite că băieții ăștia fac niște sisteme audio destul de bune la un preț mai mult decât decent. Hai să vedem despre ce este vorba și spre sfârșitul videoclipului să vă spun și de ce am ales aceste produse. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate cine știe, o să fim colegi. Mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia. Prima oară vorbim despre Creative Pebble. Două boxe ce se găsesc la 120 de RON, sunt mici, compacte, cu design simplu și minimalist, perfecte pentru un setup la birou sau acasă. Sunt foarte ușor de manipulat și instalat, iar tot ce trebuie să faci este să le alimentezi cu 5V de la un USB sau un adaptor de priză și să conectezi evident mufa jack la sursa de semnal. Boxele încorporează câte un difuzor de 2 inch fiecare și au o frecvență de răspuns cuprinsă între 100 de Hz și 17 kHz. În spatele acestora este amplasată o membrană pasivă responsabilă pentru reproducerea frecvențelor joase. Puterea dezvoltată de cele două boxe este de 4,4W. Pornirea și oprirea se face cu ajutorul potențiometrului amplasat pe boxa din dreapta. Tot aici găsim și un LED care indică alimentarea acestora cu energie. Mergem mai departe către Pebble Plus, un sistem ce se găsește la momentul review-ului pe piață la 174 de RON. Designul este similar cu modelul anterior, însă de data aceasta membranele pasive din spate au fost înlocuite cu un subwoofer separat de dimensiuni mici. Astfel, sistemul este capabil să reproducă frecvențele joase cu o fidelitate mai bună. Puterea dezvoltată de acest sistem este de 8W. Însă, pentru a atinge această valoare, sistemul are nevoie de alimentare cu 5V 2000 de mAh, conform producătorului. Adaptorul nu este inclus în pachet, în schimb, sistemul se poate alimenta fără probleme de la orice mufă USB a unui laptop sau unui sistem desktop. În acest segment de preț, calitatea audio este mai mult decât satisfăcătoare. Sunetul este foarte bine conturat, basul este rotund, adânc, în schimb ce înaltele sunt bine definite. Per total, experiența audio este foarte plăcută, indiferent de genul muzical sau conținutul multimedia. Pentru un boost de putere, satelitul drept are la bază un comutator cu inscripția Gain și două poziții, Low și High. Comutat pe High și conectat la un laptop, sistemul a reușit să livreze o experiență audio foarte bună, chiar și pentru cei mai pretențioși. Următorul produs pe lista noastră este Creative Stage Air, un soundbar foarte versatil la 184 de RON ce livrează o calitate audio mai mult decât acceptabilă celor care au nevoie de un output audio mobil. Punctele forte ale acestui sistem sunt bateria de 2200 de mAh, conectivitate prin Bluetooth 4.2, mufă jack pentru intrare stereo plus un port USB tip A pentru conectarea unui mediu de stocare cu fișiere audio, aka stick. Alimentarea și încărcarea se face la 5V cu ajutorul unui cablu micro USB inclus în pachet. Alături de acesta mai găsim un cablu jack tată-tată, însă nici de data aceasta nu avem adaptor inclus. Controlul soundbarului se face cu ajutorul celor 4 butoane amplasate în dreapta produsului. Puterea dezvoltată este de 2 ori 5W, iar plaja de frecvențe este de la 80 de Hz până la 20 de kHz. Autonomia bateriei este de 6 ore, însă acest lucru variază în funcție de volumul la care este folosit sistemul. Calitatea audio este satisfăcătoare pentru consum multimedia, dar și pentru conferințe și apeluri. În schimb, atunci când asculți muzică, experiența audio tinde să fie un pic mai slabă datorită lipsei unui subwoofer separat. În final, ajungem și la Creative Stage, băiatul cel rău dintre aceste 4 produse. Designul similar cu Stage Air este acompaniat de data aceasta cu un subwoofer destul de voluminos, puternic și capabil să redea cu fidelitate frecvențele joase. Sistemul este 2.1, însă cei doi sateliți sunt încorporați în soundbar.
Față de Air, Stage nu are baterie încorporată și se alimentează direct de la priză, adaptorul fiind și el la rândul lui încorporat. Liniile de design sunt împărtășite între cele două modele, însă pe partea de conectivitate, Creative Stage are două intrări în plus, una optică și una HDMI ARC, pentru preluarea sistemului audio direct de la televizor. În schimb, atenție, nu toate televizoarele suportă acest lucru. Cel mai bine ar trebui consultat manualul de utilizare înainte să te întrebi de ce nu funcționează. Puterea sistemului este de 2x20 de W pentru soundbar și 40 de W pentru subwoofer, iar frecvențele atinse sunt de la 55 de Hz până la 20 de kHz. Calitatea audio este foarte bună, sunetul este bogat, detaliat, elementele sonore sunt ușor de deosebit. Basul este puternic, poate chiar prea puternic. În unele cazuri am fost nevoit să reglez basul și înaltele. Evident, a trebuit să folosesc telecomanda inclusă în pachet. Tot aici, pe telecomandă, găsesc și controlele multimedia pentru Bluetooth și USB. Nu-ți face griji, în cazul în care pierzi telecomanda sau rămâne fără baterie, poți conecta și alte dispozitive Bluetooth fără ajutorul acesteia. Ei bine, uite că ne-am apropiat și de finalul acestui videoclip. V-am promis că vă spun de ce Pebble 2.1 este preferatul meu. Ei bine, este compact, are o calitate audio, surprinzător de bună pentru prețul lui. Și da, știu că pe piață se găsesc alternative, poate cu 50-60 de lei, chiar 80 de lei mai ieftine. În schimb, trebuie să apreciez un lucru, care este valabil pentru toate aceste produse. Designul este modern, este minimalist, este foarte ușor de înglobat acasă, la birou sau în orice fel de setup pe care l-ai tu sau poate cineva să-l creeze. A doua chestie, calitatea audio. Toate aceste produse livrează o calitate audio foarte bună pentru segmentul lor de preț, cu mici de tot comentarii asupra acestui soundbar. Mi-aș fi dorit să aibă basul puțin mai adânc, pentru că pe piață găsim boxe portabile cu o calitate a basului ceva mai bună. Dar mi se pare un soundbar foarte versatil în ideea în care vrei să-l muți de colo-colo prin casă. Singurul dezavantaj este că dimensiunea e destul de mare și destul de greu de băgat în ghiozdan. Dar nu este un impediment atât de mare. Al treilea lucru este calitatea construcției. Chiar dacă avem plastic mai pe peste tot, în afară de aceste grile care sunt din metal, ei bine, nu mă deranjează. Singurul lucru pe care l-am de comentat este faptul că suprafața e foarte lucioasă și riști să o zgârii, inclusiv cu cârpa de praf, în cazul în care ai particule de praf ceva mai mari și se vede urât. Așadar trebuie să le bibilești puțin, trebuie să le dădăcești în ideea în care vrei să nu le zgârii. Dar dacă nu te deranjează 2-3 zgârieturi pe suprafețele lucioase, ei bine, atunci nu consider că este un deal breaker. În concluzie, pe oricare dintre aceste 4 produse le-ai alege, ei bine, nu vei greși. Vei avea o calitate audio foarte bună și satisfăcătoare pentru o cameră, gen sufragerie, dormitor sau birou. Nu-ți imagina că o să dai concert, nu-ți imagina că o să faci mare party. Pentru că în momentul în care dai volumul foarte tare, sunetul este distorsionat și fidelitatea se pierde. Dar pentru birou, pentru acasă, este mai mult decât suficient și mă bucur foarte mult că am avut ocazia să testez aceste produse în ideea în care mi-e foarte ușor să le recomand, mai puțin acest soundbar. Pretențioșii nu vor fi atât de mulțumiți de acest soundbar și de calitatea audio. Bun, cam atât pentru astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre aceste sisteme în secțiunea de comentarii de mai jos. Și apropo, voi ce setup audio aveți acasă?